patra oară când încerc să filmez pe ziua de azi. 5 minute cred că o să dureze. Nu mai mult de atât, că nu prea mai am baterie. O să jucăm doar cu Nani minutele astea. Care o să le jucăm. Că eu să le undeva pe aici ca să le am în ochi. Ok. Acum o să pe ăsta deja am omorât. Nu știu cum s-a văzut pe filmare, dar cred că s-a văzut. Și deja am dat ultimată. Că l-am văzut că e un lucrăm. Pe X, poate acum ca să meteori fix pe mine. Mamă, și acum nu vreau să... Acum dă Chrome în mine că l-am salvat. One shot i-am dau în copilașile. Ia folosesc astea. Bum, bum, bum. Primul win este boss. Deci trofee. Cel mai tare. Deci îmi dă mesaj cineva dacă se joacă cineva Fortnite. Ok. Și băiatul acela care l-ați văzut cu poza aceea are canal de YouTube, David. Are și el canal de YouTube. David Andrei 2M. El mi-a spus ca să mi fac acest canal de YouTube, că s-a abonat la video înainte ca să mi fac eu un videoclip. Nu știam, dar atunci mi-a spus el cum să-mi fac canalul și mine cum a spus el și mi-a ieșit. Necum în 5 minute mi-a ieșit.